Șercan de Poheveni, viscolul este cel care face legea. Aici nu se poate de circulat cu nimic, întrucât, după cum vedeți, stratul de zăpadă depășește 1,5 metri înălțime. Sătenii din Șercani nu au mai ieșit din localitate de 2 zile. Ei au rămas izolați de restul lumii de troienele imense. Oamenii au încercat singuri să-și facă drum, însă din cauza viscolului nămeții se formau din nou. Ieri am curățat, am făcut drum, iar din nou, de atac spulbăr. Mai stați vă 2 ore, 3 ore pe aici, să ies cu drumul care l-ați curățat până la noi, până seara să fie stupat. Drumul blocat i-a ținut acasă pe copii, deoarece autobuzul care îi ducea la școală nu a putut ieși din sat. Potrivit Ministerului Educației, din cauza zăpezii, 250 de elevi nu au mers astăzi la lecții. Noi singuri veneam în deal, nu mergeau autobusuri. Stăteam acasă, în an tot așa, în anul săptămână am stat acasă. Uitați-vă și pe drumurile, să-i doamne ferești și caza a doilea zi nu merge nică, că am început a merge traful, dar așa de fie nu mărți nică. Fiind izolați de restul lumii și neștiind cât va mai dura, oamenii au golit magazinele alimentare din sat. Microbuzele cu pâine de când au venit? 2 zile au de când au venit. 2 zile. Pot, un om pot să nască, ce ori să o femeie să nască, nu mai vine nimeni să bat capă de asta. Pâine nu avem, producție nu e în magazin, când nu pot veni transportul. Sătenii sunt indignați că drumarii au ajuns abia astăzi la ei. Cam tundră, prăjit, nu scurăță nici drumuri, sat fără pâine, fără producte, nică, strașnic, mai ales la noi în aulul ăsta. Premierul Iurie Leancă s-a arătat însă mulțumit de intervenția drumarilor în localitățile din țară și s-a luat de trotuarele din capitală. Am putea sugera colegilor noștri din autoritate din municipiul Chișinău să atragă mai mare atenție la curățarea trotuarelor. Și dacă primăria are nevoie de ajutor, să-l solicite, noi suntem gata să venim cu tot ce avem la dispoziție. În timp ce premierul le propune ajutor celor din capitală, drumarii se plâng că le este greu. De exemplu, pentru a curăța cei 5 km de drum care leagă satul Șercan de Pohrebeni, muncitorii au nevoie de cel puțin 4 ore. Și merge, nu ar știu. Păi până acum? Apoi mă luau pe dealul. Pentru că echipajul e cam unul vechi. Aia, dar cinci bani, care avem cu aceea lucrăm. În această dimineață, 3 copii din satele Buloiești și Piatra au fost transportați de autospecialele de la situații excepționale. Alți 60 de oameni care stăteau blocați în 2 microbuze, de asemenea au fost scoși la traseu de către salvatori. În ultimile 24 de ore, aceștia au scos din nămeți peste 40 de mașini. Din cauza condițiilor meteo nefavorabile, Inspectoratul Național de Patrulare îndeamnă șoferii să evite călătoriile în sudul țării. De asemenea, Poliția de Frontieră a anunțat că multe puncte de trecere de la granița cu Ucraina au fost închise. Pentru următoarele zile, meteorologii prognozează ninsori puternice în sudul și centrul țării. De asemenea, va viscoli, iar pe drumuri se va forma ghețuș. Totodată, temperaturile vor coborî în următoarele zile până la minus 22 de grade.